Salutare și bine te-am regăsit, suntem în 2026, vara a început foarte repede și este mai cald ca niciodată, dar în același timp avem instrumente mai bune ca niciodată și mai eficiente ca niciodată să ne rezolvăm aerul din casă. Pentru că dacă ești ca mine și te-ai săturat și de poluare și de insecte și de toate nenorocirile de gălăgie, vei avea nevoie de o instalație de ventilație, de preferat cu recuperare de căldură. Și v-am tot arătat eu despre ele, așa că mai bine vă mai arăt ce mai e nou în 2026 împreună cu Andrei de la Ecovent. Salut, Andrei! Salut, George! Salut! Bine venit la stand Ecovent! Ne vedem din ce în ce mai des, pentru că încep să apară lucruri din ce în ce mai des. Da, și avem multe produse interesante noi pe care le prezentăm în premieră astăzi la NZB Expo, dar uite, avem aici și o centrală care încape într-un dulap. Deci poate fi montată și într-un apartament. Nu mai există acest mit că nu putem să montăm sisteme de ventilare cu recuperare de căldură în apartament, mai ales că avem și niște sisteme de distribuție a aerului cu tubulatură de 5 cm. Ia dăm ce să le arătăm. Până atunci deschid eu subiectul ăsta, pentru că anul ăsta, în 2026, mi-a propus să vă arăt tot mai multe soluții și pentru la bloc. Da, hai zice că 2026 e anul celor care stau la bloc, în sfârșit le dăm și lor soluții. Soluții profesioniste de sisteme de ventilare centralizată cu recuperare de căldură, care să ventileze întregul apartamentul, nu doar punctual un dormitor, un living și așa mai departe. Aici avem un distribuitor de aer din care pleacă tuburile în diferite încăperi și are o grosime de doar 7 cm și în el intră niște tubulaturi de 5 cm. Deci este o înălțime foarte joasă care trebuiește economisită pentru ca să poți să montezi un sistem de ventilare cu recuperare de căldură. Deci putem să montăm într-un tavan fals. Toate apartamentele noi au tavane false în momentul de față și cam 10 cm sub tavan există. Și aici m-am gândit și am vorbit cu Andrei și stai puțin că îți explic că există. M-am gândit, băgăm ăsta în dulap, că ești la casă, că ești la apartament, că ești la firmă, găsești un dulap. Asta o bagi într-un dulap, astea două, pe aici trebuie să vină aerul de afară și să iasă, două țevi din alea mai groase, cu alea negre de acolo, două din alea negre, după care pleci prin tavane sau printr-un perete cu chestia asta, care, poate ce ai pus-o așa sus, arată ca acolo. Hai să vedem. Hai să mergem un pic mai aproape să vă arăt. Tot avem noi românii specialitatea asta a scafelor, Andrei. Da. Ai auzit de scafe? Da. Nouă ne place cu scafe și cu bandă LED, nu? Nu ne place cu bandă LED? Și pentru bandă LED ai nevoie de o scafă. Ai văzut? Dar ce pui prin scafa respectivă, în afară de spot? Ai putea să pui tubulatura de ventilație și tubulatura de ventilare care să aducă aer proaspăt în fiecare încăpere, inclusiv pe perete. Poate fi montată dacă coborâm de la etaj la parter sau invers. Păi, dar nu arată rău. Tu ți-ai pune așa ceva pe perete direct, fără să o mai ascunzi? Mie mi se pare foarte tare. Chestia asta arată foarte bine. Și dacă îmi pun mintea cu ea, îi mai pun și așa LED-uri pe el. Nu cred că... Sau dacă doar într-o zonă industrială s-ar putea. Adică, de exemplu, noi avem clienți care doresc aceste plenumuri de culoare neagră, fiindcă le lasă aparente. Da? Și atunci optează pentru distribuitoare de culoare neagră, plenumuri de culoare neagră și le lasă aparente pe tavan. Sau poți să le vopsești cum vrei tu. Îți vând un pont. Chiar și tuburile astea, da, cu spray-ul le faci cum vrei tu, pentru că ele supraviețuiesc, sunt ok, rezistă. Pe interior trebuie să fie curate și de-aia nu sunt ieftine, pentru că toată tubulatura asta este tubulatură profesională. Da, și încă un element foarte important, atât pentru apartamente cât și pentru case, este cum o să arate grilele alea de ventilare. Avem soluții de genul astea clasice sau, dacă vrem niște soluții mai avansate, avem grilele de la Ergovent, care sunt niște grile care sunt aproape invizibile. Sunt aproape invizibile. Aici se montează această grilă frumos în rigips, da? După care se gletuiește și sunt cu magneți, se fixează frumos pe magnet. Vai, nu cred. Și, deci, stai puțin, hai să le explic. Tu îți pui ventilația, o ascunzi într-un gips carton, așa arată gips cartonul pe dedesubt, îl finisezi, îl gletuiești tot, ai ascuns grila și la sfârșit... Da, se desprinde greu ca să nu îți cadă în cap. În sfârșit, frumos, ai montat înapoi grila, poți să o vopsești în orice culoare vrei. Sau putem să folosim... Când am făcut eu, nu exista așa ceva. Putem să folosim grile liniare, da? Lineo, Ergovent Lineo, care, de asemenea, sunt de felul ăsta, se gletuiesc, rămâne doar o fâșie, cum sunt și spoturile alea pe care... șină. De tip șină, exact. Și pot să pun asta grila asta de ventilație și după aia... Se continuă cu șină. Și pot să bag lumină. Și practic pot să pun ori pe tavan, ori undeva la înălțime, chestia asta.
Da, se poate Și chiar continui cu bandalet. se poate pune și pe perete, în partea de superioară, practic în felul ăsta, sau se poate pune pe tavan. Sau se poate pune ventilație, după cum vedem aici, este o gură de aer care o să vină din partea de jos, da? Să se ducă aer proaspăt din partea de jos. Ca la americani. Da, ca la americani. Deci există Poți să pui și mai pe multe partea. soluții. Există posibilitatea să mergem cu aceste tubulaturi prin șapă, da? Dacă nu avem posibilitatea să punem în tavan. Și Deci, dacă înainte ai undeva așadar un spațiu de măcar 7 cm, poți să duci aerul peste tot în spațiul locuit. Da. Încă o dată, apartament, garsonieră, casă, birou, orice fel de construcție are nevoie de aer, pentru că dacă trăiesc oameni înăuntru, o să aibă nevoie să respire. În momentul în care închizi fereastra, CO2-ul crește și o să te simți obosit, de-aia tot vorbim noi de instalațiile astea. există posibilitatea mult mai mare să montăm un sistem de ventilare în momentul în care de-abia construim casa, dar chiar și dacă este o casă construită, există totdeauna soluții, trebuie să există doar niște concesii de tipul scafe. Și Exact. se rezolvă lucrul ăsta. Sau dacă ești ca noi, mie îmi plac alea. Eu le-aș pune aparente. Mi se pare mult mai urgent să adaug aer în casă și până vin meșteria să facă scafele, eu le las la vedere. O să mă obișnuiesc cu ele. O să mă obișnuiesc așa de mult cu aerul proaspăt că prefer să le văd decât să nu le văd. Vorbesc serios, nu? Ești de acord? Adică Că și tu vrei. beneficiul este mult mai mare, adică chiar e mult mai mare decât deranjul de a vedea niște tubulaturi, cum le ai și tu la tine la birou, le ai Exact. aparente și Exact. nu e nicio fel de problemă. Nu e nicio problemă. Acum Hai să depinde, mai- de la caz la caz. Dacă vrei mai estetic, există soluții. Și aici în standul celor de la Ecovent am găsit iarăși multe din echipamentele pe care vi le-am mai arătat, dar mai sunt câteva mai noi. arăt ceva noi. Hai să vedem ceva nou. Asta e prima dată când îl văd la voi. Da, asta este un sistem de ventilare descentralizat de la Zehnder, cu un debit de 50 de metri cub pe oră, dacă nu mă înșel. E nevoie de făcut o gaură de 250 de milimetri diametru ca să poți să montezi acest sistem de ventilare. Dar ce e interesant la el este că aici, uite, are posibilitatea să scoți aceste dopuri și să duci niște tubulaturi care să-ți extragă aerul Din altă din parte. baie. Din baie. Sau îl montezi în baie și îți aduci introducerea de aer proaspăt în dormitor. Dacă stă baia lângă dormitor, montezi echipamentul în baie, aduci tuburile în dormitor, te conectezi și îți aduce aer proaspăt în dormitor, extracția din baie. Și în felul ăsta faci o mini centralizată pentru baie și pentru dormitor, tare. ca să-ți reîmprospătezi permanent. Sau poate fi o variantă solidă pentru o garsonieră. Da, numai că la 50 de metri cub este cam puțin, da, va adică ar munci. trebui două. Cu S-ar două, trebui două. sigur. Bine, cu un apartament de 2 camere e ok. Da, un apartament mai mare, vezi, eu acum vorbesc despre apartamentul meu, că e mai mare și... Da. Vorbim de experiență, dar ca să rețineți așadar, chestia asta o să o vezi la tine pe perete. Asta este în perete, dai carotă de 25, Da. aia va fi la exterior, pe acolo scoate și bagă aer proaspăt. Și asta se taie în funcție de grosimea peretelui și... Asta se taie la dimensiuni. Da. Și chestia asta o să stea pe perete și, din nou, și asta poate fi personalizată, dar nu ocupă spațiu. Asta e toată grosimea ei, este albă pe un perete alb, aproape că nu o vezi că e acolo. Și este, dacă nu mă înșel, în momentul de față este unicul sistem de ventilare descentralizat certificat de Passive House. Asta înseamnă că este foarte eficientă. Da, Pentru că, de cei fapt, de la Zehnder fac produse foarte calitative. Deci este o soluție premium, să nu zicem neapărat așa. scumpă, dar este o soluție de foarte bună calitate, le recunoaște pe cele de la Zehnder oricând. Ok. Și ce avem aici? O hotă. Nu este o hotă, este un sistem de ventilare cu recuperare de căldură care se montează în perete, adică această scafă din polistiren se montează în momentul în care construiești casa. O montezi în perete, o tai la dimensiunea necesară, da? Și aici ai un sistem de ventilare cu recuperare de căldură care introduce aerul proaspăt într-o parte, pe cealaltă parte îți scoate aerul viciat și îți reîmprospătează aerul permanent. Deci, practic, e o mini-centrală de ventilație aici în interior, care funcționează. Nu e pe rotund, e pe dreptunghiular. Da, este pe dreptunghiular, dar, de asemenea, îți poate... avem și filtru, un filtru F7, care e foarte important să filtreze aerul din încăpere. Și în partea de jos introduce aer proaspăt, în partea de sus scoate aerul viciat, despărțit aerul ca să nu se amestece. Făcute în Italia. Și sunt făcute din Italia, da, sunt de la Nice. Healthy. Așadar, de asemenea, dacă ești în construcție și nu vrei să tragi tubulatură, ți se pare o investiție prea mare, deși aerul mi se pare cea mai importantă investiție, măcar îngroapă în perete chestia asta, că nu e scumpă. Da, Asta, da. Zi niște prețuri pe la echipamentele astea ca să știu oamenii niște ordine de mărime. echipamentul ăsta undeva la în jur de 3000 de lei. 3.000 de lei. Da. Și asta asigură o cameră întreagă. Da.
Asigur o cameră întreagă. Iar ăsta poate să asigure 2 de la Zender și cât e? Vreo 1.500 de euro sau ceva de genul. Nu știu. Deci e dublu la preț. Pentru clienții, pentru comunitatea lui George, o să facem un discount de 10% pentru toți clienții Știi că și l-am rugat în Curiosity? o să punem un cod de reducere. Perfect. Și Intrați așadar la mine pe community, pentru membrii, o să aveți un cod special de reducere de 10%. doar vorbiți cu colegii mei de la Ecovent, comunicați despre codul vostru și ei o să dea ok. Sunt din comunitatea lui George, vreau 10%. Exact. Așa. Andrei, trebuie să-ți mulțumesc, să știi. Habar n-ai câți oameni o să ajuți. Eu, știi că noi suntem în zona asta de a ajuta oamenii și ce e mai frumos pentru noi este că prin ceea ce facem noi ajutăm oamenii și oamenii devin mai fericiți și ne mulțumesc nouă și noi suntem și noi fericiți că am făcut o treabă bună. Da. Și sigur câștigăm și bani în procesul ăsta, dar trebuie, că e dar asta business. este doar o consecință. Da. Cu cât facem mai mulți bani, apropo din business, cu atât o să poată să ajute mai mulți oameni. Așa este. Exact Asta e capitalismul la care ne place. Da. Da. Ce mai avem? Avem de asemenea un sistem de ventilare. Este același sistem de ventilare ca aici, doar că este montat pe perete, este aparent. Deci, practic, avem aici un schimbător de căldură. Printr-o parte intră aerul proaspăt și se cedează căldura, răcoarea sau căldura în funcție de temperatură. Pe partea cealaltă este extras aerul viciat, da? Și trece pe aici. Și ce avantaj are acest sistem de ventilare față de alte sisteme de ventilare tubulare? Că are filtru F7, are ventilatoare centrifugale, poate să împingă cu presiune aerul ca să treacă prin filtrul ăsta F7 și de asemenea... Filtrele F7 sunt importante dacă nu vrei particule PM2.5. Așa este, filtrează cam 90% din particulele PM2.5. Polen, mai ales polen. Exact. Și de asemenea, foarte, foarte important, nu sparge bariera fonică cu exteriorul. Din cauza faptului că aici are 2 găuri prin care intră aerul, intră pe o parte și iese pe partea cealaltă, trecând printr-un filtru, trecând printr-un schimbător de căldură, nu ai zgomot. Nu ai zgomot. Și dacă locuiești într-o zonă zgomotoasă, asta este o soluție foarte e bine să vii, să stai de vorbă cu oamenii. Acum, dacă ai ratat NZB Expo, caute pe cei de la Ecovent, cu siguranță o să-ți explice care e diferența între ăsta sau ăsta, că seamănă, dar nu-s la fel. Așa este. Sunt modele diferite cu opțiuni diferite și cu avantaje diferite, dar ce e important pentru noi este să discutăm cu oamenii și să le găsim soluțiile cele mai potrivite pentru ei. Uite, cele mai simple arată așa. Asta este sistem de ventilare. Mai simplu de atât decât asta? Nu este nimic mai simplu. Uite, e un schimbător de căldură, o baterie de încălzire aici foarte, foarte mică în interior. Aici e un ventilator care încă funcționează. Chiar merge acum. Da. Uite-te, da? Deci ăsta este perpetuum mobile. Nu. Nu se conecta la nimic și funcționează. Și de ce? Fiindcă sistemul este foarte, foarte deștept și anume, uite, are aici niște pini, da? Și în momentul în care îl conectezi înapoi, el se conectează în pinii respectiv. Da. Și când îl scot, ai făcut o gaură în perete, ai băgat scula asta și gata. Și acum el gata. Filtrezi aerul pe care îl bagi de afară. Da? În loc să deschizi fereastra. Și aici avem 25 de metri cubi, 50 de metri cubi sau 60 de metri cubi și 100 de metri cubi, debitul cel mai mare, da? Care ce face este un sistem de ventilare cu un acumulator ceramic cu flux alternativ. Adică, cred că 40 sau 60 de secunde intră aerul în încăpere și după aia 40-60 de secunde iese aerul din încăpere și în felul ăsta se reîmprospătează permanent aerul și acel acumulator ceramic acumulează căldură și o cedează înapoi către aerul care vine de afară în încăpere. Asta este un sistem interesant, nu? E un sistem foarte simplu. Dar ce e interesant este prețul la echipamentele astea. Adică sunt niște prețuri... La ce preț au ajuns? Când au apărut prima dată erau multe sute de euro. Da. Acum se calculează în sute de lei? În sute de lei, exact. În sute de lei, da. Ăsta cred că e 700 de lei și ăsta este 1000 de lei sau 990 de lei sau ceva de genul. Deci până sub 200 de euro. Da. Și ăsta nu mai știu cât e. Deci e mai ieftin să spui o chestie de genul ăsta decât să deschizi fereastra o lună, iarna. Așa e, da. Ești mai ieftin cu o sculă de felul ăsta decât să deschizi fereastra într-o lună de iarnă. Dar atenție, astea sunt sisteme de ventilare care rezolvă punctual niște probleme micuțe în niște încăperi. Da, pentru o baie, un echipament de genul ăsta. Pentru un dormitor, un echipament de ăsta. Pentru ăsta s-ar putea potrivi și pentru o sufragerie, ca să spunem, un pic mai mică, da. Acum. Dar vedeta la târgul ăsta este... Hai să vă arătăm acum extrema cealaltă. V-am arătat noi instalația asta de la OneUs, care tot evoluează. Da. Acum, o să vorbim cu cei care vor o soluție pentru toată casa și dacă sunteți ca mine, la un moment dat o să începeți să cereți chestii. Și vorbeam noi cu Andrei, ne sfătuiam. Știi, uite,
eu nu vreau doar purificare. Eu nu vreau doar echilibrarea umidității. Aș vrea, dacă se poate, să și răcesc un pic aerul atunci când intră în casă. Da. Să condiționez aerul ca să vină la o temperatură confortabilă, să nu mă deranjeze nici într-un fel temperatura aerului, corect? Să nu mai trebuiască nici măcar să răcesc așa de mult pereții, pentru că sunt perioade lungi în timpul anului când nu am nevoie nici de încălzire în pardoseală, nu am nevoie nici de răcire prin pereți sau prin tavane sau un aparat de aer condiționat. Și acum pot să fac chestia asta cu aparatul ăsta, care mi se pare foarte tare. Da, este o centrală de ventilare cu recuperare de căldură care rezolvă, este 4 într-una. În același timp aduce aer proaspăt, deci ventilație cu recuperare de căldură, are o baterie, în cazul de față aici e o baterie pe apă care se montează la o pompă de căldură, sau o altă opțiune, o baterie pe freon care se montează sigur la o unitate externă. Rece acolo, e un radiator rece. Asta e un radiator rece sau un radiator cald, da? Deci aerul proaspăt vine pe aici, l-am filtrat, da. L-am băgat prin schimbător. Și pe anotimpul cald, anotimpul de vară, o să aducă răcoare, o să aducă apă rece prin el și o să răcească aerul. Și în același timp, pe anotimpul rece, o să se încălzească cu ajutorul apei. Poți să facă apă caldă sau apă rece în el. Da, sau dacă e pe freon, este și mai eficient, fiindcă... E ca un ventilo. Exact, e ca un ventilo convector. Și aici ce avem și un umidificator de aer, da? În care trece... Aici se prelinge apa prin acest umidificator și trece aerul și preia umiditatea. Deci nu se spreiază, nu ia mai mult decât poate să ducă, ci exact umiditatea de care are nevoie este preluată de către aer, după care este adusă în încăpere. Și pleacă prin tubulatoare în toată casa. Exact. Ce este nou la această centrală de ventilare cu recuperare căldură este că s-a transformat într-o centrală universală. Are atât găuri verticale cât și orizontale, se pot scoate aici și astupa aici, da? Și atunci practic poți să tragi tubul pe unde ți este mai convenabil. De asemenea, centrala este cu două fețe, atât din partea asta cât și din partea cealaltă. Poți să ai acces, da? Și atunci dacă vrei centrală cu introducere pe dreapta, cu introducere pe stânga, poți să o schimbi în partea cealaltă. Sigur, fața în mod normal e acolo, inversa. Dar o poți inversa și poți să o folosești la fel de bine. La fel poți să scoți filtrele, să schimbi filtrele, să o intervii oriunde este nevoie la această centrală de ventilare. Și în felul ăsta... Mai ușor de folosit, mai isteț. În felul ăsta ai o centrală de ventilare care îți rezolvă umiditatea, care îți rezolvă temperatura, îți rezolvă încălzirea, răcirea și îți rezolvă și calitatea aerului, adică nivelul de oxigen de aer pe care l-ai în aer. Practic, ce ne interesează pe noi atunci când punem instalații de genul ăsta? Vrem să avem temperatură confortabilă, vrem ca aerul să nu fie uscat, dar să nu fie nici prea umed, vrem să ne aibă polen, praf, tot felul de nenorociri, să am liniște în casă. Toate lucrurile astea le poți face cu o singură cutie. Dar ce faci, George, dacă ai montat deja o centrală de ventilație, dar ai constatat că centrala de ventilație îți creează o problemă, și anume îți usucă aerul din încăpere? Ce faci în cazul ăla? Acum, părerea mea, ar trebui să nu mai încălzești casa așa de mult. Oricum, pe timpul iernii, o să-ți usuci aerul. Da, mai cobori un pic temperatura, dar nu-i de ajuns. Poți să-ți cumperi un umidificator de aer, cum avem acolo, umidificatoarele de la Evoair, sau poți să montezi pe traseul de centrală de ventilație, poți să montezi un umidificator de aer, are același principiu, are un senzor de umiditate care se montează în casă. În momentul în care se sesizează senzorul că umiditatea a scăzut, se pornește un furtun de apă care vine pe acest umidificator și aerul trece prin umidificator și se umidifică. Dar dacă vrei să-ți încălzești sau să-ți răcești aerul, la fel avem o unitate de încălzire-răcire care o montezi separat, extra, separat, și poate să-ți răcească. Îmi place chestia asta, dar recomand oricând un ficus lirata. Un? Ficus. Un ficus? Sau banania. Vorbesc serios. Eu am pus ficus lirata și am rezolvat. La transpiră, știi cât apă iarna? Nu trebuie să-i pui apă. Îi pun apă lui. Da. Și crește frumos. Dacă ai spațiu pentru o plantă mare, cu frunze mari și verzi, o să poți să faci umidificare iarna, cu o singură condiție, planta aia să aibă destule frunze. Da, nu știu că ar trebui să fie o plantă foarte mare, fiindcă la mine în apartament, pe timpul iernii, consum 4-5 litri de apă pe noapte. Cam atâta apă se consumă din mai cobori tu temperatura din casă. Acum avem debate-uri, n-ai cum să scapi, știu. Iarna însă
E foarte greu să menții umiditatea într-o zonă de confort, pentru că dacă reușești să ajungi la 50%, ești foarte bun. Da. E foarte greu și atunci de-aia apar umidificatoarele astea. Cei care au copii mai știu că mai există soluții de umidificare. Asta este zona pe care poți să o adaugi la o instalație de ventilație, pentru că, da, într-adevăr, atunci când aerul se mișcă, mai ales iarna când afară e frig și înăuntru e cald, aerul din casă să fie mai uscat. Și atunci se usucă casa. Da, așa este. Se întâmplă. Se întâmplă. Deci avem și soluția asta. Hai să arăt cum arată un sistem de ventilare centralizat pentru o casă. Am făcut o machetă 3D aici, prin care să exemplificăm două soluții clasice de montaj al unui sistem de ventilare cu recuperare de căldură. Aici e o soluție în care montăm centrala de ventilație în tavan și după aia din tavan e foarte mișto că aici poți să treci cu tubulaturile pe tavan și doar să faci o gaură prin tavan și să aduci introducerea și evacuarea de aer. Aici, de exemplu, avem evacuări, totuși ce cu roșu evacuare, ce este cu albastru este introducere de aer proaspăt, după care cu tubulaturile cobori la parter și, de asemenea, pe tavanul fals, vii cu tubulaturile care îți introduc aer proaspăt aici, în zona de dining, în unde mănânci. Aici, la bucătărie, faci extracție. Din zona de băi, de asemenea, faci extracție. Și asta este soluția de ventilație pentru un montaj în tavan. Dacă stai la casă, mai ales în Ardeal, unde casele alea sunt tip vagon, pui în pod. Asta o pui în pod, plimbi toată tubulatura și asta plimbă pe dedesubt. Da. Mi se pare o idee bună. Și o altă soluție, dacă ai o cameră tehnică, montezi centrala de ventilare undeva în camera tehnică și din camera tehnică, în cazul de față deja, urci, da? Și aici urcăm cu distribuitoarele direct aici, dacă observi acolo, nu s-au coborât direct cu tubulaturile la parter. Aici urcăm cu tubulatura mare și distribuim. Avem două tipuri de distribuire. Avem distribuția la parter și distribuția la etaj, care se face toată prin tavanul fals și se aduce aer proaspăt în fiecare încăpere unde ne petrecem timp. Uite aici, în dormitor, acolo era și un dormitor și aici în băi, aici ce este? Un dressing, da? Se extrage aerul viciat. Care îți place mai mult dintre astea două? Dintre pe mine mă atrage asta. Da, și pe mine la fel. E cea mai eficientă. Da, pentru că jumătate din cost e tubulatura și așa eficientizezi costul la tubulatură. Da, da. Numai că ce e foarte important aici este să izolezi podul sau să fie un pod încălzit, fiindcă altfel se pierde căldura pe tot traseul ăsta lung. Și atunci e important să fie izolat. Dacă podul este necirculabil, întinzi tubulatura și pe aia îmbraci. Da. Nu? Ideea este că ce facem noi este că mergem la oameni acasă, să vedem exact cum arată casa și să găsim cea mai bună soluție pentru soluția respectivă, pentru clientul respectiv. Ok, hai să vedem și centralele de la Zehnder. Mai am ceva nou. M-ați tot auzit vorbind pe parcursul anilor de Zehnder. E bine, avem Zehnder și pentru tavan. Da, este un Zehnder pentru tavan, un Zehnder de 400 de metri cub, dacă nu mă înșel, în momentul de față aici. Este foarte versatil. De asemenea, tuburile astea se pot regla în orice direcție, ca să poți să introduci, să scoți aerul proaspăt din centrală și, da, și este sigur certificat Passive House. Și ce am aflat între timp, George, este că Zehnder este printre fondatorii Passive House, adică ei au fost membri fondatori și, nu știu, domnul Zehnder sau cine așa? Paul. Nu. Nu, da, așa, Paul a fost printre fondatorii Passive House și atunci... Da. Tot respectul pentru ce fac cei de la Zehnder, încă o dată, sunt printre cei mai premium, Da. dar echipamentele lor rămân în continuare moderne. Vrei să vezi filtrele? Acolo intră la filtre? Da, mă, e pentru prima dată și atunci e mai greu. Prima dată Ia când... uite. Asta e unul din motivele pentru care îți iei o astfel de instalație destul de performantă, pentru că asta este un filtru F4? G4. Da, e un G4, da, un G4. Deci, se poate pune și F7. Se poate pune și F7, dar ăsta este E un G4, e G4. G4. Ne interesează genul acesta de instalație de ventilație pentru că nu suntem obsedați doar de energie, nu vrem să recuperăm doar căldura sau frigul din aerul din casă atunci când îl scoatem din casă. Vrem și să-l filtrăm, iar filtrele sunt o componentă foarte importantă pentru toate echipamentele pe care le vezi aici. Indiferent că vorbim despre instalații descentralizate
despre cele centralizate sau chiar și despre purificatoarele astea micuțe din gama Evoair sau Levoit, pe care cei de la Ecovent le vând. De fiecare dată am apreciat faptul că atenția asta la filtre este exemplară. Așadar, iunie 2026, cam așa arată update-ul pe tehnologie de ventilație cu recuperare de căldură și nu numai. Am uitat de dita mai produsul. Și avem aici la final o centrală de tratare a aerului, da? Cu un debit de 2000 de metri cub pe oră la 200 de pascali. Deci este o centrală de ventilare puternică care împinge. De ce e nevoie de 200 de pascali? Ca să poți să împingi cu putere pe distanțe lungi aerul ca să ajungă la destinație. Fiindcă degeaba ce centrala de ventilare are un debit mare dacă ea nu poate să împingă aerul ăla ca să ajungă la destinație. Ei, pentru asta avem centrala de tratare a aerului care ce fac este că filtrează mult mai eficient aerul cu niște filtre mai mari. Da. Asta e un filtru. Cu cât e filtrul mai mare, cu atât viața mai bună. Aerul din încăpere se filtrează prin acest filtru. Asta e o centrală de ventilare cu schimbător de căldură rotativ. Principiul schimbătorului de căldură rotativ este că este împărțit în jumătate. Este partea de sus, care este un flux de aer, și este partea de jos, care este alt flux de aer. Da? Aici este fluxul care iese din încăpere. Din încăperele în care sunt ventilate, aerul viciat trece prin filtrul ăsta, trece pe aici, ajunge în acest schimbător de căldură rotativ, care tot timpul se învârte. După care, ventilatorul extrage aerul și îl aruncă afară. În partea cealaltă, aerul proaspăt de afară intră pe aici, de asemenea se filtrează cu acest filtru, da? Trece prin filtru și iarăși intră prin acest schimbător de căldură rotativ, care practic la jumătate are un flux de aer încolo, pe cealaltă jumătate are fluxul de aer în partea cealaltă. Și în felul ăsta, ce se întâmplă? Că pe aici, când este extras aerul, se încălzește schimbătorul de căldură, când ajunge în partea de jos, trece aerul de afară în încăpere și începe să se răcească. Și practic să preia din căldura aerului care a fost evacuat prin schimbătorul de căldură rotativ și, desigur, aici intră aerul în încăpere, trecând înainte printr-o baterie de apă care mai preîncălzește sau prerăcește aerul la temperatura dorită în încăpere. Și în felul ăsta ajunge în încăpere un aer la o temperatură optimă în încăpere și, de asemenea, un avantaj pentru schimbătorul de căldură rotativ este că nu condensează, nu formează condens și o parte foarte importantă din umiditate se poate întoarce înapoi. Și în felul ăsta... Deci, dacă ai palat sau clădire de birouri, nu? Noi avem acum o casă de 6.000 de metri. Nu spun nimic mai mult, atât. 2000 de metri... Da, nu, câteva unități de genul ăsta trebuie să montăm acolo ca să putem să ventilăm tot încăperea. Deci, există aplicații, dar tipul ăsta de centrală de ventilație se potrivește și pentru aplicații comerciale, și pentru hoteluri, și pentru... Ce rost are ea? Pentru că dacă mă urmărești, probabil e mai înainte de orice interesat să zicem de ce vei folosi acasă. Dar aceasta e gândită mai degrabă pentru spații industriale și de așa business. Este. Da, așa este. Da? Da, și ajung până la care folosul lor? De ce așa ceva și nu aparate de aer condiționat? Ajung până la debite de 20-30 de mii de metri pătrați, da? Și care pot să ventileze suprafețe foarte, foarte mari. Aerul condiționat, climatizarea este un alt punct. Da? Asta este pentru aerul proaspăt. Dacă vrei să bagi aer proaspăt, indiferent de mărimea clădirii, va trebui să bagi aer în clădirea aia și atunci o să ai nevoie, cu cât e mai mare clădirea, da, mai ales cum sunt clădirile astea de sticlă în care nu există geamuri care să le deschizi, știi? Dacă acasă încă mai poți să deschizi geamul, la o clădire de birouri nu mai poți să deschizi geamul, așa că... Cât de eficiente sunt? Cât de mult recuperează din căldură? 80-85% din... Îți scoți banii efectiv din eficiența unui astfel de echipament. Da. Ai nevoie de aparate mari, care să fie puternice, dar și eficiente și să recupereze energia aia, pentru că dacă ai arunca-o direct pe geam, toată căldura aia, iarna trebuie să o încălzești din nou și tocmai de aia vedem la clădirile astea mari de birouri sus, acolo există un coș pe care iese gazul ars. Da, așa e. Da? Bun. V-am arătat așadar și o variantă mai spre industrial, spre zona de business. Da. Faceți așa ceva? Da. Acoperim toate nevoile de ventilație, de la cel mai mic
senzor de monitor de calitate a aerului până la o centrală de ventilare, de tratare a aerului de 50.000 de metri cub. De la micuțele piscine, Prana în pentru- 2017 Da. la... Păi așa e, am început micuț, cu pași micuți și am ajuns în zona asta. Dar ce e important de înțeles este că pentru noi e foarte important să discutăm cu oamenii, să vedem ce li se potrivește mai bine, să le oferim consultanță, avem proiectanți certificați Passive House Certification, avem montatori certificați Passive House Certification, în așa fel încât să facem o casă la cele mai înalte standarde, să respectăm toate normativele, toate normele, pentru ca clienții noștri să se simtă confortabil la ei acasă, să fie mulțumiți. Și Excelent. asta e misiunea noastră și ne bucurăm că ne-am găsit-o și avem o direcție foarte clară în ceea ce urmează să facem. Dacă vrei să înțelegi mai multe despre de unde vine tot drive-ul ăsta lui Andrei, poți să vezi episodul de podcast în care am stat de vorbă în IGDLCC. Mai avem o grămadă de materiale filmate împreună și pe Case Bune, dar și pe canalul mare. Mă bucur de fiecare dată când văd oameni inimoși care sunt preocupați de calitatea aerului, pentru că asta e prima chestie care mă interesează în orice spațiu. Așa că, Andrei, mulțumesc! Mulțumesc și eu, Gelu. Vă mulțumesc și vouă, așadar, veniți pe community ca să vă luați codul special de reducere pentru membrii comunității. Îl băgăm acolo la secret și după aia sunați și vă luați discountul de 10%. Dar stați de vorbă cu oamenii ăștia și 10% chemați suplimentar față de ce primiți de la colegii noștri. în plus. Da. Ok. Foarte generos. N-am negociat asta înainte. Și de ce? Fiindcă eu știu că urmăritorii tăi sunt urmăritori care apreciază tehnologia, care apreciază calitatea vieții, care apreciază sănătatea, fiindcă tu, la rândul tău, ai fost întotdeauna un promotor acestor valori și vrem să ajutăm oamenii ăștia să aibă un avantaj. Și să duceți vorba mai departe. Duceți vorba mai departe. Dați share acestui material, abonați-vă, dați cu like și, încă o dată, stați de vorbă cu ei. Chemați-i să vă vadă proiectul. S-ar putea să ieșiți mai ieftin dacă vă vede cineva proiectul, pentru că Absolut. un specialist s-ar putea să vă dea o soluție mult mai eficientă decât poate te-ai gândit. Noi am stat de vorbă, am făcut niște îmbunătățiri împreună, despre care o să vă povestim în curând. Cam atât însă pentru astăzi. Dar până data viitoare, să vă fie numai bine!